ziua și bine v-am regăsit! Astăzi am să vă arăt cum facem o talpă de butoșel de la 0 luni la 3 luni, deci între 0 și 3 luni. Ea măsoară 9 cm și jumătate. Sper că vedeți. Deci 9 cm și jumătate. Am să vă spun și materialul pe care am să-l folosesc. Deci voi folosi un material super soft și este 80% acril și 20% poliamidă. Croșeta pe care va trebui să folosim este de 3 mm, dar eu am să folosesc pe cea de 2, pentru că vreau ca talpa mea să iasă mai deasă. Deci voi folosi o croșeta de 2 mm, 3,0 mm. Vom avea nevoie și de o foarfecă de centimetru, un marcador și un ac de cusut. Bun. Eu zic să începem. Și am să încep cu un nod de început. Bun. Și am să fac un lanț de 16 ochiuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Voi intra în al doilea ochi și am să fac picioruș scurt. În următorul ochi voi face un alt picioruș scurt. Am să las puțin și am să marchez aici în primul ochi. Am să pun acest semn, marcador. Bun. Și acum continuăm, deci am făcut două piciorușe scurte și mai facem încă 12, deci în total 14 piciorușe scurte. 3, 4, 5, 6 și așa vom face până vom ajunge la 14 piciorușe în total. Bun, am făcut cele 14 piciorușe scurte, numărând exact de aici de unde am pus semnul. Acum, ne-a mai rămas un ochi. Aici, în ultimul ochi, vom face 5 piciorușe scurte. 1, 2, 3, 4, 5. Voi încerca să prind și acest fir în lucru și foarte important pentru fetele începătoare să marcați primul ochi de unde plecați cu rândul. Este mai bine așa, așa nu se pierde acest prim ochi. Bun. Și acum continuăm să facem piciorușe scurte în fiecare ochi. La număr 13 piciorușe scurte vom face. Am făcut 1,
și vom continua așa până vom avea 13 piciorușe scurte. După ce am terminat cele 13 piciorușe scurte de făcut, aici în ultimul ochi vom face o mulțire, adică vom face 3 piciorușe scurte, toate în acest ochi. Bun. Dăm acest semn jos acum și vom face pas alunecat. Exact unde am avut semnul. Bun. Continuăm. Facem un ochi de lanț și vom marca acest ochi și vom continua cu 6 piciorușe scurte. Voi tăia acest fir. Bun. Deci am făcut 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 piciorușe scurte. Dăm firul după croșetă și în următoarele 2 ochiuri vom face 2 piciorușe reduse. Am făcut 1, dăm firul din nou după croșetă și îl facem și pe următorul. Deci piciorușe reduse. Dăm firul după croșetă și continuăm cu 6 piciorușe înalte. 1, 2, 3, 4, 5, 6. După cum observați, am ajuns la cele 5 piciorușe scurte de aici din vârf. Și în fiecare vom face câte o mulțire. Deci în total vor fi 5 înmulțiri de piciorușe înalte. Deci intrăm în primul ochi, facem un picioruș înalt și în același ochi vom face pe cel de-al doilea picioruș înalt. Intrăm în următorul picioruș înalt și al doilea picioruș înalt în același ochi. Deci avem 2 înmulțiri. Intrăm în următorul și la fel. Un picioruș înalt urmat de al doilea în același ochi. Avem 3 înmulțiri. Continuăm. 2 piciorușe înalte în același ochi, 4 înmulțiri și ultima înmulțire, cea de-a 5-a. Bun. Acum vom lucra în oglindă. Exact cum ce am făcut pe partea aceasta, vom face pe partea cealaltă, adică pe partea aceasta. Și continuăm cu 6 piciorușe înalte, 2 piciorușe reduse și 6 piciorușe scurte. Deci continuăm, începem cu primul și facem un picioruș înalt și în 2 piciorușe înalte și continuăm. Deci acum v-am spus. Am ajuns după ce am terminat și cele 6 piciorușe scurte de făcut. Ne-au mai rămas aici 3 ochiuri, vedeți? În aceste 3 ochiuri vom face câte o înmulțire de piciorușe scurte. Deci câte 2
piciorușe scurte în același ochi. 1, 2 mulțiri și cea de-a treia. Dăm jos acest semn și facem un pas alunecat. Bun. Acum ne ridicăm cu 2 ochiuri de lanț. 1, 2. În următorul ochi voi face un picioruș înalt, în următorul la fel, voi marca primele 2 ochiuri de lanț, deci voi pune în al doilea ochi de lanț, voi marca. Deci avem practic 2 piciorușe înalte, deci vom face 14 piciorușe înalte, deci avem 2 și continuăm așa până vom avea 14 piciorușe înalte. Bun, am făcut cele 14 piciorușe înalte, deci numărăm 14 fără cele 2 ochiuri de lanț, deci 14. Și acum, exact de aici de unde am înmulțit pe rândul anterior, vedeți că încep înmulțirile. Exact de aici începem și facem câte o înmulțire în fiecare ochi, deci avem 5 de pe rândul anterior și acum vor fi 10 înmulțiri. Și începem cu prima înmulțire, adică 2 piciorușe înalte în același ochi. Am făcut o înmulțire, intrăm în următorul ochi și la fel. Vom face un picioruș înalt urmat de cel de-al doilea picioruș înalt în același ochi. În următorul, la fel. Un picioruș înalt urmat de cel de-al doilea în același ochi. Deci avem 3 înmulțiri și continuăm așa până vom avea 10 înmulțiri. După ce am realizat cele 10 înmulțiri, vom continua cu cele 14 piciorușe înalte și începem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și așa vom face până vom obține 14 piciorușe înalte. Am terminat cele 14 piciorușe înalte de făcut și acum în următoarele 6 ochiuri vom face câte o înmulțire. Deci vom avea 6 înmulțiri. Și începem. În primul ochi vom face o înmulțire, adică 2 piciorușe înalte în același ochi. Continuăm. Cea de-a doua înmulțire. Cea de-a treia. Cea de-a patra înmulțire. Cea de-a cincea și ultima înmulțire.
și vom închide cu pas alunecat aici, în cel de-al doilea ochi de lanț. Bun. Acum vom continua. Ne ridicăm cu un ochi de lanț și voi marca acest ochi. Și acum vom continua cu câte un picioruș scurt în fiecare ochi. Acesta va fi ultimul rând. Deci vom face câte un picioruș scurt în fiecare ochi. În total va trebui să avem 60 de piciorușe scurte. Bun, deci câte un picioruș scurt în fiecare ochi. După cum vedeți, am terminat și cu piciorușele scurte de jur împrejur. Voi da semnul acesta jos, voi tăia firul și am să trag de fir în felul acesta. Aici, unde am avut, deci în primul ochi, de aici, am să introduc acest ac și după aceea ața în ac. Bun. Trag de fir și acum voi veni și voi lua doar jumătate de buclă de aici, din ultimul ochi, și trag de fir. Și după cum vedeți, a rămas ca și un ochi. Bun. Acum nu rămâne decât să ascundem ața și o vom face în felul acesta. Sau după plăcerea fiecăruia. Eu așa ascund firele. Am să mă întorc exact pe unde am venit, ca să asigur că acest fir nu se va desface, și am să fac și un nod. Bun. Și acum voi tăia firul. Și este gata și această talpă. Deci, după cum v-am spus, ea măsoară 9 cm jumătate și este pentru un nou născut sau până la 3 luni. Acum depinde de fiecare copil în parte. Bun, acesta este tutorialul meu de astăzi. Sper să vă fie de folos și ne revedem cu un nou tutorial. Vă mulțumesc și vă doresc o zi minunată. La revedere!